good. Pero, a ver, busquen eso que viene atrás de nosotros. ¿Cómo está? Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod din seria Lumi Paralele OZN. Imaginile pe care le veți vedea astăzi sunt la fel de importante ca și cele din episodul anterior, atât de importante încât au forțat guvernele lumii să le dea publicității. Și știm că așa ceva este foarte rar spre deloc. Presiunea din partea societății civile este așa de mare, încât oficialitățile militare guvernamentale au început să umble la borcanul cu bunătăți top secret și să ne dea cu lingurița informații și imagini cu fenomene aeriene neidentificate. Să ne pregătim oare de marele anunț? Primul clip de astăzi a fost filmat pe 5 martie 2004 de piloții forțelor aeriene mexicane aflați în patrulare și a fost scăpat pe internet abia în 7 martie 2013 pe site-ul military.com. Imaginile surprind 11 obiecte luminoase neidentificate care zburau în Golful Mexic la aceeași altitudine și aproximativ cu aceeași viteză. Obiectele nu se vedeau cu ochiul liber, erau vizibile doar pe camerele infraroșu instalate pe avioanele militare. Piloții nu au fost singurii care au observat escadrila de OZN-uri. Și operatorii radar de la sol au înregistrat evenimentul. Puteți asculta comentariile piloților și puteți constata singuri confuzia și uimirea din vocile lor. Nu aveau nicio idee despre ce se întâmplă. Pero, a ver, busquen eso que viene atrás de nosotros. ¿Ve cómo se ve como en 2 horas? Como a las 7, 8 de la posición. Lo raro es que trae una punta adelante, un puntito adelante. A ver, ¿qué tenemos? Nada, señor. A ver, permítame, déjale busco. ¿Y nosotros? Comandante, ¿qué es eso? ¿Qué distancia más o menos lo tenías, Telles? Oye, a ver, abusados, es como... Ahí van más, siguen más atrás. Son 10, 11 objetos. Son muchos objetos. Afirmativo. Ahí van. Va, uno. Y ahí van los atrás. Siguientes. ¿Qué es eso, Dios mío? ¿Se andan correteando? ¿Qué es eso? A ver, trata de enfocar. Máximo. Ok, no dejes que los dejes atrás. Ok. Van. Sigue ese, no lo dejes, No, Telles. van todos, van aproximadamente Ay, como cabrón, 10. como ¿Ya lo dio? 4. ¿Ya lo dio? Yo por uno. Tú maneja, no lo pierdes. Sí. Ahí van. Ahí van. 3, 4, 5, 6. Son 6. Abajo o arriba. En medio ahí van. Ahí van a ir 1, 2, 3, a la misma 4, altura. 5. Qué barbaridad, Ahí se van a ver bien, pues. Y van a una velocidad, pero... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en la pantalla. Síguelo, no lo cierras. ¿Están a la misma altura, Telles? Afirmativo. Poquito, arriba. 8, 9, 10, 11 contando toda la cola. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ok, no sabemos qué estamos viendo, son unos objetos nada más luminosos que vienen a la misma altura que nosotros. Que no podemos saber qué distancia. ¿Por qué nos vienen siguiendo? Criticii s-au repezit să spună că luminile nu erau altceva decât flăcările de la instalațiile petroliere de pe platformele din Golful Mexic, dar armata a confirmat că luminile misterioase se aflau la o altitudine mult mai mare decât cea a avioanelor militare. Pe de altă parte, flăcările s-ar fi putut vedea și cu ochiul liber, ceea ce aici nu a fost cazul, obiectele fiind vizibile doar în sistemul infraroșu. Armata a mai declarat că obiectele se comportau ca și cum ar fi căutat ceva și că după un timp au dispărut brusc. Ca să nu fim acuzați că influențăm în vreun fel, vă lăsăm pe voi să trageți concluziile și mergem mai departe la următorul clip. În 25 aprilie 2013, la ora 21:20, un obiect aerian necunoscut a zburat la mică altitudine peste aeroportul Rafael Hernández din Aguadilla, Puerto Rico. Imaginile sunt spectaculoase și foarte importante pentru că, cireașa de pe tort, au fost date publicității chiar de Homeland Security.
Obiectul zbura cu o viteză medie de 135 de km pe oră și o viteză maximă de 153 de km pe oră la joasă înălțime. Nu avea un semnal transponder care să alerteze controlul traficului aerian și nici nu a existat o comunicare cu turnul de control. Obiectul își schimba des direcția, viteza și din când în când devenea invizibil chiar și pe camerele infraroșu, părând că posedă un sistem de camuflare. Evenimentul a creat o situație periculoasă și chiar de panică pentru traficul aerian al aeroportului. Un avion al pazei de coastă și protecția frontierelor s-a întâmplat să fie în zonă și a reușit să surprindă evenimentul pe camerele infraroșu. Evident că și în acest caz au apărut scepticii care spuneau nici mai mult, nici mai puțin că obiectul este un balon. Cu toate acestea, Coaliția Științifică pentru Ufologie a declarat evenimentul ca fenomen aerian neidentificat. În episodul următor, Lumi paralele OZN. Încă două cazuri care au șocat autoritățile militare și care au fost scăpate din greșeală sau nu pe internet. Până data viitoare, abonează-te ca să putem produce cât mai multe episoade, nu uita să lași un like dacă ți-a plăcut și un share ca să descopere și prietenii tăi. Danke.